Pe un bivol, Hoian sau orașul lanternelor. We're from Romania. El este Adrian. De obicei sunt foarte drastici cu ei. Să învățăm să negociem rolele de înghețat. Mai mult niciun vietnamez din Vietnam, cel mai des întâlnit în... Noroc, Adrian. Cum arată orașul acesta noaptea? Te salut, Tom Fain! Din nou de pe scooter. Astăzi mergem în Hoi An, un loc prea frumos ca să fie real, dar astăzi nu e doar despre loc. Mă întâlnesc cu primul român din această călătorie a mea. Hai cu mine! Suntem exact pe marginea lanului de orez. Gata, a venit și pălăria de vietnamez. Punem mai întâi piciorul aici pe această scăriță. Și ne-am urcat și ne-a acceptat. Mulțumim! Și așa vin experiențele spre noi atunci când ne așteptăm mai puțin. Este un bivol frumos. Uite ce coarne are. Nu, băi, nu-i dă mâncare! Hai, ușor, tată, ușor. Pe un bivol în Vietnam, la marginea unui lan de orez. E o experiență inedită. E o experiență fain și altfel. Gata, asta a fost plimbarea. E suficient? Ia uite-mă, ia. Câte iubire. Îți place, ți-ți place să fii. Hai, să fii. Așa este când neprevăzutul vine către tine. Parcăm aici, da? El este Adrian. Salut! Este primul român pe care îl întâlnesc după 4 luni de zile. Nu era greu să mă întâlnesc, sunt aici de 4 luni. Da, el e de 4 luni în Vietnam, eu sunt de 4 luni prin Asia și am întâlnit primul român. Și sunt cu Adrian deja și mergem către Old Town. Un oraș care s-a păstrat, un oraș foarte vechi, unul dintre puținele orașe care s-a păstrat într-un mod incredibil. O să vezi, este un oraș foarte frumos. Practic, noi acum ne pierdem pe străduțe pe aici. Altceva ce să facem? Hoi An sau orașul lanternelor, cum mai este denumit. Da, aceste globuri colorate și luminoase se numesc lanterne. Hello! Uite, condimente. Turmeric, chili. 20k, 20.000, 50.000, 10 lei turmeric, Vietnam đòn á thì 30.000 cardamom. Nu vezi în fiecare zi să aibă prețuri afișate. E foarte mult 50.000. E 10.000, adică în România îl cumperi nu mai este. 50.000 înseamnă 1 euro 10 și... lei. Înseamnă 2 euro aproape. Da. Cam așa, Undeva acolo. cam așa, da. Uite, pe amândouă le dă cu 50. No, thank you so much. Thank you. Thank you. Buds 3 Pro. Serios? Și par original. Nu sunt. Zici că nu sunt? Nu merită părerea mea. Da, ăla e prețul de original? Da. În magazin cel puțin, cam acolo. De aici tricouri. What else? What colors do you have? Dar cu cât sunt mai puțini turiști, cu atât ai mai mari șanse să negociezi și să iei prețuri mai mici. Da, clar. Toată lumea zicea, you good. Ziceau localnici. Da, cei care îmi vindeau lucruri. Pentru că negociam cu ei foarte mult. Păi cred că le place și lor să negocieze. Clar, Nu? mai ales de-aia și încep la prețurile alea atât de mari. Da. Asta e un nume de familie care e cel mai des întâlnit în Vietnam. Da? Acesta e un nume de familie. Și cel mai des întâlnit nume de familie. Se vede că e un om cu experiență în ale Vietnamului. Dacă a ajuns să știe și numele de familie, eu nu înțeleg nici numele normale pe stradă, la oameni. Când se prezintă cineva și începe să pronunțe, E foarte frate, nu greu. înțelegi nimic. E foarte greu să înțelegi numele lor. Eu de multe ori îi numesc, le dau un nume în engleză. Am cunoscut o fată și n-am putut să-i pronunț numele niciodată și am zis, știi ce, dacă încolo ești Jess, mai simplu.
coconut boat, 1 hour. 1 hour, how much? Yes, 1 hour. That's too much, 1 hour. What are you gonna do 1 hour on this boat? One How big, much? How One much? big boat, 300 Vietnam dong. 300? Give you 300,000 for both of 300 us. for Half an hour, yes. half hour, 200 is okay. It's okay? Okay. We walk a little bit and we come back. Yeah? Coconut boat, 1 hour, very No, far. not 1 hour. Too much. Și am ajuns în zona râului, de unde pleacă foarte multe excursii. De asta și doamna. Aici e zona pozelor de Instagram. Da, exact. Zona pozelor de Instagram. She's still here. I-am zis că insistă. E insistentă, e We walk a simpatic. little bit. Later, yeah, later. We do it later. Later. A venit cineva spre noi cu o ofertă mai bună, cu barca. Și nu o să... 5 Nu o să refuzăm. N-ai ce să negociezi, părerea mea, pentru jumătate de oră. 5 Oricum o să euro, ține 2 20 de persoane, minute. jumătate de oră. Vrei să mergem cu asta? Îți place? Hai să mergem la o plimbare. Da. Și asta a venit neplanificat. Nu intenționam, dar am zis hai să mergem că e un moment plăcut. Este momentul în care soarele apune, e o lumină caldă și să încercăm și experiența asta. A fost un preț corect, 200.000 de dong pentru 2 persoane, o plimbare de jumătate de oră pe acest râu. Râul Tu Bon. Adrian, tu ai găsit oferta asta cu 200.000. Da, era mult mai, Felicitări! mai ieftin decât cealaltă, cerea 300 de mii. Da. 300 300 de de persoane. persoană? 300 de persoane, da. Prima persoană care vine la noi și a insistat și se milogea mai degrabă, ne-a cerut 300.000 de persoane și ne-am plătit în final 200.000 amândoi. De obicei, când simt că prețul e corect, nu vreau să negociez, Absolut, că mi se corect, pare corect. că Da. oricum e mic prețul, Simt, adică simt, 5 hai, euro de bun 50. Uite cât de frumos poate să fie acest apus. Nu mi-am permis să-i zic nimic, pentru că până la urmă sunt la el în țară, corect. dar am decis să adun gunoi după el, l-am pus, aveam o pungă în mână. Da. Cred că dacă ar pune mai multe coșuri de gunoi, poate lumea n-ar mai arunca atât de mult pe stradă. Orașul ăsta e magie, nu? Da, noaptea. Da, aici zice orașul Toate- Antena. În zona aia sunt foarte multe terase. Vedere așa la râu, la băcuțele astea care sunt aici. Știai de nucile de cocos? Unul, că e periculos să treci pe sub Asta da, palmier. pentru că mă Și uitam doi, odată. nu știam, am aflat și eu, sunt cele mai călătoare fructe din lume. La ce Cele, te referi călătoare? pur și simplu, ele cad din palmier, Da. cad pe plajă, sunt luate de mare și plimbate peste tot în lume. la asta te referi, Și wow. ajung pe insule unde găsesc teren fertil și acolo cresc palmieri. De-aia sunt extrem de multe plaje pline de palmieri, sălbatice. Asta nu știam. Da, nici eu nu știam, mi s-a părut foarte interesant. Da, ăștia fără motor, că ăștia sunt doar cu... Păi de-aia n-avea voie ăla. Da, Că noi nu ne-a adus aici pentru că nu avea voie. Deci acum găsim o explicație. Aceste lampioane, sau cum se numesc, cu luminărele, sunt vândute pentru a spune dorință și a le da drumul pe apă. 10.000. Ok, 10.000 de dong. Hai să luăm și noi să ne punem o dorință împreună. Spui o dorință împreună cu mine. Two ahead me, please. Pe dorința noastră să ți se împlinească dorința acum și să ni se împlinească. Extrem de aglomerat, foarte vestărești. Aglomerația asta era să-l pierd pe Adrian. Cum arată orașul acesta noaptea? Plin de pub-uri, plin de cafenele, plin de diverse locuri cu accesorii și cu suveniruri. Vrem? Da, hai să luăm. Tu. Da. Da, este mișto. Noroc, Adrian. Parcă ar fi sărățele. Te mănâncă greu. Suntem în fața unui magazin
unde se fac costume. Zona Hoi An este foarte renumită pentru croitori foarte buni, croitori faimoși și mulți turiști am observat vin special în zona asta sau cei care ajung în zona asta își fac diverse costume. Și costumele se fac într-o zi, două și să-ți faci un costum aici costă undeva în jur de 4 million and 5. Depend on the quality of the fabric. Ok. 4 milioane și 5 milioane de dong în funcție de calitatea materialului. Știai, nu, că sunt faimoși cu costumele, că fac costume și... Da, asta da. Sunt oameni care vin special pentru asta, Să-și prețurile facă sunt un pic un mai, costum aici. mai mici. Da, clădiri vechi. Ok, de jos. Aceasta pare a fi o cafenea, dar are un aer aparte. Hai să aruncăm o privire. Uite cum arată. Și ai văzut ce clădire veche? Stau non-stop, practic, aici la Da, la exact. business, dorm și câteva ore dimineață, bănuiesc. Exact. Cam asta e atmosfera din Hoi An. Ce-ți place cel mai mult? Aici avem haine făcute cu poveste. Ceva mai extravagant. Hello. Adrian mi-a văzut unul dintre vlogurile de pe YouTube și m-a sunat. Băi, vreau și eu țuică, vreau și eu pălincă. La 3, practic, 3 sticluțe, dar nu știu cât e, 300 de ml, 350 de ml. Cam așa, Am era dat 300 micuț. de mii, de 20 300.000. euro. Da. Cât vine. Plus că omul a fost foarte de treabă, chiar l-am întâlnit pe Mr. Don, sau cum îl cheamă pe el, Cel dar care face, da, care bătrânul. apare pe sticle. Dar mi se pare foarte tare că avea un picior de lemn și l-am întrebat, zic, ai cumva accident de Da, motocicletă, că asta e aici foarte Exact, comun. exact. Și zice, nu, mi-am pierdut piciorul în războiul din Cambodgia. Opa, Da, se pare că e Wow. veteran de război. wow. Dar pare destul de bătrân, sincer. Da. Dar foarte de treabă, foarte zâmbăreț, a încercat să-mi arate cum fac ei toată țuica asta a lor și mi-a arătat și gazul. Da? Mi-a arătat, i-a dat foc, da. Ai văzut ce mișto e? Da. chestii cu Taurezul el. în mai multe stagii, sau cel puțin am înțeles, așa am înțeles eu, Așa? era aici la început, aici mai fermentat și mi-a arătat unul care chiar fermenta. Timp ce Da, când da. a deschis la Da. fermentat, zic, wow, Da. super tare. Păi ai trecut prin toată experiența mea, cumva. Da, numai că la mine a fost mult mai scurtă, n-am Da, stat, da. cred că am stat 5 minute. Ok. Toată lumea te învață aici când vii să spui Sin Ciao, ce înseamnă salut la ei. Dar ei nu prea folosesc asta, pentru că ei nu au chestia asta să fie foarte formal. Și atunci, ca să poți să fii ca un local și să-i saluți, dacă e mai tânăr ca tine, nu contează că e fată sau băiat, îi spui Ciao em. Aha. Dacă e Ciao femeie, em. Ciao em, da. Dacă e femeie mai în vârstă, trebuie să-i spui Ciao Ci. Dacă e bărbat mai în vârstă ca tine, trebuie să-i spui Ciao An. Ciao, An. Ciao, Ok. Ai observat că de fiecare dată când te duci într-un restaurant, sau nu știu dacă ai observat asta, când chemi ospătarul sau când chemi pe cineva în Vietnam, îi spui emoi, ceea ce înseamnă cel tânăr. Wow. Da, asta înseamnă Fain. la aici, da, și mie mi se părea un pic ciudat la început, mi se pare chiar un pic nepoliticos să strigi așa, emoi, dar e foarte comun aici și asta Da, fac da. ei, emoi, ce înseamnă cel tânăr. Uite câte lucruri învățăm de la Adrian. După 4 luni de Vietnam, am învățat obiceiuri locale, am învățat saluturile, știe deja câteva cuvinte în vietnameză, deja începe să înțeleagă conversații complexe dacă mai stă un pic. E mai greu un pic, au intonația asta a lor și un cuvânt poate să însemne foarte multe lucruri. De multe ori încerc să mă abțin să folosesc cuvintele pe care le învăț, pentru că mi-e frică să nu zic ceva greșit, Să nu nu- la modul greșit, la ceva foarte Să nepoliticos. nu le combin greșit. Exact. Și ne-am întors în zona super turistică, mult mai aglomerat decât pe străduțe. De multe ori în zonele astea turistice, vietnamezii par foarte nepoliticoși. Pentru că ei sunt aici pentru bani, până la urmă. Ei sunt aici să facă bani și se pare că sunt un pic nepoliticoși.
Dar când te duci într-o zonă din asta mai relaxată, unde nu sunt turiști, oamenii sunt mult mai reali, ca să zic așa. Exact, exact. Sunt foarte ok ca oameni. Dar asta e specific în toată Asia. Ei sunt foarte, foarte Da. focusați pe turism. Aici e vorba de bani. Când ești într-o zonă turistică, toată lumea vrea banii tăi, e clar. Absolut. Te mai Expresia- invitat oamenii la cină când am fost atunci De la aia zic că, ceremonie. vei văzut, e ceva... Adică mi se pare extraordinar și erau așa fericiți și bucuroși că au putut să mă invite și că am acceptat invitația, știi? Pentru că nu Senzațional. întâlnesc în fiecare zi un străin care să vină la poarta lor, Da, exact. înțelegi? Exact. E ceva și până la urmă vor să arate și ei că lumii, că băi, uite, noi suntem prietenoși de fapt. Eu sunt aici de 4 luni, eu nu m-am simțit niciodată în pericol, Hai să mergem oriunde acolo. aș fi fost. Deci am fost pe Da. străduțe, am fost Uite, un băut, aspect am important. am fost în multe locuri, niciodată nu m-am simțit în pericol. Mai în siguranță că aici nu m-am simțit nicăieri. Asta e extrem de important, Adrian. Mă bucur că ai adus în discuție. În toată Asia, nici eu, poate cu excepția unui singur moment în Cebu, când am ajuns într-o zonă din asta mai rău famată, să zic așa, în suburbiile Cebuului. La un moment dat se înfunda străduța asta, dar prea devenea ciudată și periculoasă. Nu mă simțeam prea confortabil, deja se schimbă mult cadrul. Niciodată nu m-am simțit în pericol, nu m-am simțit amenințat, nu am simțit că cineva vrea să-mi facă rău și nu mi s-a întâmplat niciodată nimic. Și am călătorit un pic, aproape în toată Asia de Sud-Est și în multe orașe, în multe țări, pe multe insule am întâlnit tot felul de oameni, dar niciodată, cum spune Adrian, nu m-am simțit în pericol. Și el are experiența Vietnamului, trăită intens atâtea luni și poți să zici că în câteva luni ajungi să cunoști mult mai bine obiceiurile, cultura, oamenii și îți dai seama cu adevărat dacă e un fake pe care poți să-l percepi doar atunci când vii în vacanță, o săptămână, 2, 3 și nu înțelegi exact cum stau lucrurile. Am văzut 2 bătăi de când sunt aici. Bătăi? Și, da, bătăi, dar au fost între ruși, se băteau între ei. Între ruși? Între ruși se băteau între Unde? ei. În Tranang sau? Da, în Nha Trang. Sorry, în Nha Trang, Da. așa. Acolo e plin de ruși. 2 bătăi am văzut acolo, ambele rușii se băteau între ei. Și a mai fost una, a ieșit un pic virală pe internet. 2 ruși s-au luat de o fată angajată vietnameză la un bar din ăsta pe plajă. Ok. Și, sincer, vietnamezii au exagerat și ei un pic. Au luat ceva bâte, unul avea o de asta, o cazma. Cu aia zicea să dea în ruși, să-i sperie mai mult. Nu părea să fie agresiv la modul să dea, dar vrea să-i sperie, să-i gonească. Ei, și au ajuns virale aceste imagini pe internet și autoritățile... Cred că acel bar avea și ceva probleme, probabil că nu aveau autorizație sau ceva, pentru că i-a demolat. După Serios? 2 zile i-au Păi stai, demolat. barul era rusesc? Nu, barul era vietnamez, dar pentru că, deși aveau vină ăștia rușii, guvernul vietnamez Da. nu vor ca vietnamezii niciodată să facă un rău unui străin. Am Și din înțeles. cauza asta vor să dea exemplu. Deci, Da. practic, a 3-a 4-a zi după incidentul Interesant, ăsta, da. barul a dispărut de pe plajă. A dispărut pur și simplu, l-au demontat și au plecat. Nu mai era barul. Și mie îmi plăcea Asta așa pentru mult că au barul intervenit ăsta. autoritățile. Da, din cauza videoului care a devenit viral. Nu Interesant. se joacă aici, ei știu că au nevoie de turiști și când se întâmplă ceva unui turist și ei află, întotdeauna iau măsuri foarte drastice împotriva vietnamezilor. Împotriva vietnamezilor, Da. nu Pentru împotriva... cei care nu, niciodată împotriva turiștilor. Bine, dacă faci ceva foarte rău, probabil că și știu eu, vinzi droguri sau mai știu ce faci pe aici. Dar dacă vietnamezii au o vină în acel incident, de obicei sunt foarte drastici cu ei. Foarte Pentru că tare. ei vor ca toți turiștii să se simtă în siguranță aici, ca să vină, pentru că ei trăiesc din turism. Am înțeles că e una dintre cele mai vizitate țări din Asia. În ultimul timp. Vietnamul? Da? Da, Au avut nu interesant. știu câte milioane, 50 de milioane în 2 luni sau ceva de genul de vizitatori. E cea mai ieftină Probabil- din Asia. E cea mai E ieftină. cea mai Nu ieftină poți să-ți și din confirm cauza pe asta, departe. din cauza asta, probabil că ăștia vin oameni aici. Asta e unul, dar lăsăm la o Da, parte da, da. prețurile, că Vietnamul e foarte frumos. E. Asta pentru mine e al 4-lea oraș, vine al 5-lea, al 6-lea de fapt, dacă stai o să iau așa, pe fiecare oraș în parte. Dar mie mi-au plăcut toate și toate au ceva de oferit. Exact. Unele mai turistice, altele mai puțin turistice.
eram o persoană foarte grăbită, mereu, eram mereu în grabă. Și cât de te-ai mult m-am așezat. calmat în 4 luni, wow, nu mai am nicio grabă. Da, să știi că cred că ăsta e un efect implicit al Asiei asupra noastră. Noi Te care calmează suntem un pic. agitați, da, te așează un pic. Te așează. Și nu că te duci tu pe insulă și stai acolo răstignit pe un șezlong sau pe iarbă, pe nisip. Pur și simplu, energia locului, energia oamenilor e alta, e diferită. Ideea e că vibe-ul ăsta de aici îți dă așa o liniște, practic, și nu îți mai Da. pasă ție că n-ai destulă gheață sau mai știu ce prostie, ne plângem Ce noi lipsuri chestii de putem genul să ăsta, avem, exact, Da, da, exact. care chiar nu sunt importante. Hello. Chestii care nu sunt importante. Nu știu cât de calitative sunt astea, pentru că au prețuri bune. Băi, sincer, mi-am luat. Adică un rucsac din ăsta e cam 20 de euro, dacă nu mă înșel. Unde? Ăla Aici? de la cred. North, aici. Aici, ok. Aici. Băi, sunt fake-uri, dar sunt ok, să știi. Da, de-aia mă Știi întreb unde cât e de un pic de calitative problemă? La sunt. zipere, la asta, la fermoare. Se Aici rup. e un pic problemă. Bine că Da, de nu vreau vânzare să a avut. cumpăr, De nu vreau. să vânzare a avut. Uite, Vezi, uite deja tocmai îți lasă de preț. vine oferta. Au, 1.100.000, acum ai ridicat? 1.100.000. Păi ai zis 1.000.000, acum e 1.100.000? Nu, era 1.200.000. Au 1.200.000 ai zis. Da, Ah, 1.200.000. ok. Ok, deci 40, Thank you, practic. thank you. A bit expensive, a bit expensive. Da, uite, e o chestie interesantă de învățat, să învățăm să negociem, pentru că oamenilor le place și nu doar că le place. Bine, se bucură să le dai suma pe care ți-o cer, dar ei pun suma asta tocmai pentru că știu că oamenii negociază și așteaptă să fie negociat prețul și pun niște prețuri din alea bombă. Să fii felicitat pentru Deci că ai negociat. Da. ai fost felicitat de vietnamezi cărora le negocia prețul. Exact. Da, asta e deja artă, adică trebuie să învățăm de la Adrian stilul. Adrian, trebuie să facem un interviu într-o zi să ne explici cum să negociem. Mai bine ar fi să mergem într-un market din ăsta în Da Nang. Sunt marketuri foarte mari Aha. și acolo putem să facem chestia asta. Am Ah, fost ok. acum 3 Adică- zile, mi-am cumpărat tricoul ăsta și am fost cu o prietenă și ea și-a cumpărat câteva chestii. Și ei, bineînțeles că vânzătorii ce prețuri spuneau, prietena mea ea vrea să plătească. Spuneam, nu, stai un pic, că nu e așa, prețul e un pic cam mare, hai să negociem. Și am negociat absolut tot ce și-a cumpărat, aia am economisit, cred că vreo 500.000 de dong și a cheltuit undeva la 2 milioane jumate. Deci vreo 20 de euro Deci economie. practic plătea 3 milioane, a plătit doar 2 milioane 500. Bun, bun. Deci Adrian, negociatorul, ne explică cum să facem treaba asta și ne invită la un curs practic de negociere. Ce vrei mai mult de atât? Adică curs practic. E cea mai bună ofertă pe care o primezi, nu? Mergem? Da, trebuie să Scrie-mi în vezi comentarii dacă vrei să fac un astfel de video cu Adrian. Astfel de porți sunt la intrarea către centrul vechi al Coianului, la intrările principale. Nu știu exact pentru că sunt multe, se intre de pe străduțe, dar la intrările principale știu că sunt astfel de porți. O să vedem. Zona cu râul, plin de oameni, 보안해줬네 아까보다. Ah, de fapt este un templu. Este un templu. Hai să intrăm un pic în templu. Plin de bețișoare parfumate. Medalioane cu simboluri Că ai învățat deja chinezești. că trebuie să te descalți. Am învățat, da. Am învățat că e prima regulă pe care o veți în Asia. Trebuie să te descalți când intri într-un templu. Bețișoare parfumate. Așa arată un templu chinezesc. Cel mai probabil este un templu chinezesc. A fost un pod japonez și a devenit, a fost preluat de vietnamezi și de chinezi care au creat și acest templu. Un templu unde oamenii intră să se roage, să mulțumească. Când am venit aici prima oară în Vietnam, am fost foarte uimit de cât de mici sunt ei la înălțime și am fost într-un mall, era atât de aglomerat, nu puteam să mă mișc, dar veneam până în capătul celălalt.
Adică ei erau mici și vedeam până în celălalt capăt. Mi s-a părut foarte amuzantă chestia asta. Ce tare. Să nu mai zic că mi-am cumpărat primul tricou cu steagul lor, cu secera și ciocanul. Și am vrut să ies afară și zic, hai să-mi iau pe ăsta pe mine. Și mă gândeam, zic, bă, dar arăt ca un turist. Și până ăsta și m-am gândit, bă, dar eu n-arăt ca ei, oricum ce m-aș îmbrăca, eu oricum sunt turist în țara asta, nu te poți ascunde aici. Corect. Nu poți să zici că ești de aici, că n-ai cum. Să știi că în Da. Europa, dacă te duci oriunde, poți să zici că ești, poți să arăți un pic ca ei. Când am venit aici prima oară în Vietnam, am fost foarte uimit de cât de mici sunt ei, la înălțime. Și am fost într-un mall, era atât de aglomerat, nu puteam să mă mișc, dar veneam până în capătul celălalt. Adică ei erau mici și veneam până în celălalt capăt. Mi s-a părut foarte amuzantă chestia asta. Ce tare. Să nu mai zic că mi-am cumpărat primul tricou cu steagul lor, cu secera și ciocanul. Și am vrut să ies afară și zic, hai să-mi iau pe ăsta pe mine. Și mă gândeam, zic, bă, dar arăt ca un turist. Și până ăsta și m-am gândit, bă, dar eu n-arăt ca ei, oricum ce m-aș îmbrăca, eu oricum sunt turist în țara asta, nu te poți ascunde aici. Corect. Nu poți să zici că ești de aici, că n-ai cum. Să știi că în Europa, dacă te duci oriunde, poți să zici că ești, poți să arăți un pic ca ei. Dacă te îmbraci normal, mai știu eu, depinde ce fel de fizionomie ai, poți să arăți ca ei. Dar aici n-ai cum. Aici chiar nu ai cum să te ascunzi. Păi arăți nu ne ca ajută ei. genele. Exact. Sunt diferite. Aș vrea să iau ceva de la femeia asta. Hello. How much is this? 10,000 for one. What is this? Peanut sugar inside, dry. Dry. Uite, mango cake. Mango cake? Ah, ok. 20 for three. Sorry? 1, 2, 3, 20. 20,000, Ok, 20.000 ok. pentru trei. 20. Ok. Wow, nu știu ce este. Pare cocă. Pare o cocă, nu? Da, asta pare făină ce-i pe deasupra. E cocă crudă cu mango înăuntru. E cocă din mango, din orez. Asta e din orez. Din orez, da. Din orez. Cocă din orez. Nu e din făină. Dar nu e coaptă, e crudă. E bună combinația de la mijloc. Adică are și nuci și alune și... Hai să vedem cum se face un înghețat. Aici este o masă unde există ceva ce îngheață. Înghețat. Are un gust ciudat, nu e ca înghețata care o știm noi. Are textura, mă refer, e diferită. Și astea sunt rolele de înghețată. Ce cred? Can't believe. Yeah. O combinație de lapte cu ceva arome și nu știu ce mai fi în compoziția aia. Da, și costă aproape 10 lei o astfel de înghețată. Thank you. You want to buy something? May I ask where you're from? Da, e foarte fiert. I live in Canada. You live in Canada? Yeah. Nice. And you sell cashmere? And you? We're from Romania. Romania. What do you like to buy? We don't know, we're just looking, we just arrived, so we just walk a little bit. Nice, nice shop. Ce vrem să cumpărăm? Toată lumea vrea să vândă și oamenilor nu le place să li se vândă, dar le place să cumpere. Very beautiful. De ce oamenii nu spun de unde sunt? De ce mint că Păi sunt din altă parte? n-ai zis că e din Canada? Cum să fie el canadian că el abia vorbea engleză? El e din Turcia 100% Păi- sau dintr-o țară arabă. De acord, dar poate omul s-a mutat în Canada. Tu da, zici da. ca origine, poate nu n-a vrut, el se identifică cu Canada, probabil. Eu am locuit 15 ani în Irlanda, asta nu înseamnă că sunt irlandez. Absolut, da, corect, Și ai nu o să spun dreptate. niciodată că sunt din Irlanda. Păi tu te mândrești cu originile tale, poate omul... Am fost într-o seară, m-am întâlnit cu o vietnameză și îmi spune că e din Belgia. La jumătate de oră mă întâlnesc cu un băiat vietnamez și îmi spune că e din Norvegia.
Și asta și mă întreb așa, zic, bă, dar nu mai e niciun vietnamez din Vietnam, mă, toți sunteți din altă parte. Toți Atunci vietnamezi. spuneți, mă, ok, băi, eu sunt din Vietnam, dar locuiesc acum în Belgia. Sau uite cum el putea zice că, băi, eu sunt din Turcia, da, dar da. locuiesc în Canada. Corect. Dar ce părere ai, Adrian, că uite, mi-a venit în minte o vorbă când am intrat în magazin și omul ne-a întrebat, ce vreți să cumpărați? Știi? Și tu ai zis, nu vrem să cumpărăm, că am venit Ne uităm, da. tocmai ce am ajuns și vrem să vedem zona, să vedem locul. Și oamenilor le place să cumpere, dar nu le place să li se vândă. Și e foarte important să știi să-ți vinzi marfa, dar subtil, nu așa să o arunci în față, știi? Asta e tocmai, asta mi-a inspirat că el din Turcia, pentru că turcii fac asta. Ce a făcut el acum, turcii fac asta. Am fost în Da, Turcia da, acum da. câteva luni, am fost în noiembrie în Turcia. Și exact asta făceau cei din Turcia. Da. Că nu trebuie să fii, Da, nici corect, e o să abordare- fii la modul să împii, să zici, cumpără, ce vrei, dar nici la modul să nu bagi clientul în seamă. Asta e aici, Exact. din ce am văzut eu, e un pic de extreme. Uite, doamna la care m-am dus să cumpăr gogoșele alea din sticky rice. N-a zis nimic. Exact, n-a zis nimic. Da, probabil Pe că mine nici m-a nu atras, știam pe mare mine m-a lucru. atras. Mi s-a părut Da. atât de modestă și special m-am dus să cumpăr de la ea o gogoașă de asta. Că, nu știu, așa. Dar sunt mi-a foarte plăcut. mulți vietnamezi care sunt exact ca ea, să știi Da, din ce am văzut modestă, eu. liniștită. O bătrânică de vindea pătrunjel pe aici, pe stradă, m-am să iau și eu o legătură. Și dacă veniți vreodată în Vietnam, niciodată să nu luați oamenii care vă oferă taxi Grab, da? Da, Niciodată. da. Luați-i prin aplicație, niciodată de pe Exact. stradă. Exact, foarte bună precizarea, da. Acum o să vezi că sar pe noi. Da, păi sunt exact ieșit ca aia din- din Gara de Nord, din București. Am ieșit din zona de centru istoric și Sunt mergem exact spre ca... scutere și probabil o să înceapă să ne întrebe. Da, Pur și eu- simplu, te agață pe stradă să Dar te... prețul e clar mult mai mare, 100% să fie prețul mult mai mare. Da. Dacă Păi, iei de la ei. Nu e o problemă de siguranță, e o problemă de preț. da. Dar nu toată lumea are aplicația, știi? Dar e foarte ușor să o iei, e foarte ușor și nici nu trebuie să-ți bagi cardul. Poți să aplici pentru cash. Da, și pui Dar cash, sincer exact. eu recomand să-ți bagi cardul, pentru că așa nu mai ai probleme cu ei, că nu le-ai dat banii corecți, că nu-ți dă restul corect și așa mai departe. Vezi cum sunt scuterele lăsate peste tot pe aici? Asta e normal. Da, și eu la scuterul de multe ori, sincer, pe niște locuri de nici mie nu vine să cred că fac asta. De multe ori nu-l găsesc, mi-l mută. Mi-l mută, da. Da, se întâmplă chestia asta. Ne-am întors pe străzile din afara centrului istoric. Adrian trebuie să se întoarcă în Da Nang. Eu stau mai aproape în Hoi An. El are 45 de minute de vâslit. Eu am vreo 15. Adrian, îți mulțumesc pentru faptul că mi-ai ieșit în cale. Îți mulțumesc că ești primul român pe care îl întâlnesc după atâtea luni în Asia. Mi-a făcut mare plăcere. Mulțumim, la fel. mulțumim pentru lecții și pentru învățăturile vietnameze. Adrian, top! Da? După 4 luni deja putem să spunem că știe cum trăiesc localnicii, a învățat obiceiuri. Adrian 2 mai luni. are de gând să stea încă 2 luni. Deci 6 luni în total? O să fie chiar, da, 6 luni. Cam da, 6 luni. 6 luni în total. Vietnam. Și făcut de la sud la nord. Da, o tot. să ajung până în iunie, o să ajung în nord, da, și o să fac practica toată țara. Da, asta- Cel asta puțin este- marile orașe. Pe asta m-am bazat, să Da, merg da, în da. cele mai mari orașe și câteva micuțe, gen Hoi An, a mai fost celălalt care am fost săptămâna trecută, care nu pot să-i pronunț numele, dar e ceva genul Hue, ceva de genul. Hue, da. Nu e Hue, da, nici eu, nu Da, știu, e oricum. H-U-E. Da, dar Da. încerc să Dar pronunț nu cum pronunți pronunță ala. ei Corect, și corect, n-am nicio corect, șansă corect. oricum. Da. Și o să fie ultimul Hanoi, de acolo să zbor înapoi și să vedem Te întorci Hanoiul. în Irlanda. Da, o să mă întorc în Irlanda și după eu cred că o să revin în Vietnam. Așa Vedem. mult îți place. Vedem, da, mie îmi place foarte mult. Mie mi se pare că are un vibe așa al anilor 90 în România. Mie așa mi se pare, sincer. Dar e foarte modern. Da, dar în Are, același tu timp zici de vibe, ok. de vibe, ok. așa, nu știu de ce. Dar stă bine cu infrastructura, Da, dar foarte, nu, eu foarte vreau bine. să spun la modul că chestia asta, că și noi în anii 90 nu prea aveam reguli, Din punctul ăsta gunoiul de era vedere. cam peste tot și Din pe la punctul noi în ăsta de vedere, perioada da. aia erau foarte multe genul ăsta de tarabe cum au ei, la noi, țin minte, oborul, Da, nu știu acum da, cum e oborul, da. dar oborul la început Da, era ceva de da, gen. Da.
Da. Aia Corect, zic, corect, e așa un este. mic Din vibe de punctul ăsta anii de aia vedere. 90 până în 2000 în România. De-aia, cred că mi-aduce aminte așa, am o Da, da, melancolie sau cum să melancolie, spun, da. Față de anii ăia, na, când aveam și eu 19 ani și cred că și asta mă atrage pe mine în Vietnam. Corect, corect. Tu te-ai închiriat scooter pe termen lung aici, parcă, Da, nu? l-am închiriat pe 2 luni și o să-l probabil prelungesc pentru încă 2 luni. Numai că o să trebuia să zic să mi-l schimbe pentru că accelerația e foarte lentă, de-abia ajunge la Da. la Păi e de viteză. 50, nu? E... Da, dar colegul meu, de exemplu, are la fel și a lui merge mult mai mult repede. mai fâșneț. Numai că frânele lui, am vrut să le iau pe lui, dar frânele lui nu sunt foarte bune și am zis, mai bine merg mai încet să am frâne Păi decât să undeva- merg mai tare fără frâne. Undeva de obicei trebuie să facem un compromis. La Păi frâne da, sau la dar accelerație? mai bine la accelerație decât la frâne, Corect, părerea corect, mea. corect, Așa că am decis. Și plus că, da, 50 de euro pe lună, mai 50 bag de benzină euro pe de încă 6 euro pe lună, 7 euro. Doar atât? Da, păi nu merg, eu merg foarte mult azi, ziceam venit până aici și o să mă Ah, coste ok. un pic. Și mergi Dar local prin foarte oraș, local, în Danang, nu e, Da. distanțe mici, 10 minute, 15 minute. Deci 50 de euro pe lună scooterul și încă 7 Acum depinde euro când pe mergi, lună. hai să zicem și dacă mai bag încă de 15 euro, să exagerăm Da, un da, pic. da. Tot e bine, 65 de euro pe lună să te miști. Păi 65 de euro în Irlanda mergeam de 3 ori cu taxiul. Așa că, da, e bine, e bine. Exact. Bine, mi-a părut bine, Te salut, Adrian, îți la mulțumesc fel tare mult și sperăm să ne vedem și ne următoarea. vedem curând. Doamne ajută! Salut, ciao!